la nou episod asta. Facem FIFA Mobile. Și astăzi băgați și voi un like acolo și dacă se poate și un subscribe. Bă, sunt cu bombă. Sunt cu bombă, bă. Ce credeți că o să câștige? Scrie și în comentarii. Să țin foarte mult. Asta țin foarte mult.
Nu ții foarte, foarte mult, că trebuie să plec de acasă cu Haaland. Trebuie să mă întâlnesc cu Civanica. Trebuie să mă întâlnesc cu frate și vedeți. Ne vedem și noi altă dată și mai târziu mai păsați. Pe la 12 păsați la video. Vinicius în fața. Haaland ce jucător de iubire să fie. Cred că o să fie Haaland, o să fie cel mai bun. Pare că intră, să zicem, a intrat Ronaldo la România. Ce băcălaș face și pe Messi și pe draci. Și să intre în euro. Îți dai seama că cred că o să fie cel mai bun. A fost faul, bă, cu Minișorul ăsta de... Să joacă pasă de la pe dă-le la miștouri, nebunule! Așa, amestec. Nu, cum ăsta? Bă, nu pasă, sari. Păi și intru la faul. Bă, tu vrei faul, mă? Picioarele. Și intru în el și uite așa să dă faul, da, pe dreapta, pe lângă. Sau face faul de ăștia periculoase, că vă rupe dinții. Nu mă mai sun la vorba și tu ce să când vine dragi, mă spun, nu, intru cu capul cu ceva prind eu. Că-i prind eu aici. Așa, fac mai eu. Nu, este de mai din ăla, care era din foarte șmecher, mă. Să fac o braziliancă. Așa mulțumesc. Braziliancă, cum se făceau? Că nu mai țin minte, mă, brazilianco. Cred că dăm așa. Brazilianco. Rodoi, așa. Periculos. Ca tu n-ai jucat pe la minimum. Și uite, așa sper. Să dea șut. Mai dirba cu picioare. Deci, fie ăla. Zahana mi-e frică. Fricosul. M-a mai raportat meu. Și m-a fost gol. Leicester City m-a dat. Băia, cum se făcea, mă, brăzleca? Cum se făcea, mă, când de rog. Pasă aia. Bă, ce frică a fost ăsta! Mamă, ce era? Ia să mă scuz și o să închis telefonul și mă rămână pe și mă iau la piciorul ăla. Era să cadă, nu, Dimi, a scos, mulțumesc, bă, și nu gol, mă. A fi gol, bă, 80 când, a murit. Nu e corect, Manchester City a trișat. Așa că bă și, bă, brother, tu te în gură, te fut. Bă, trag așa, jucă, 3, 2, 1, mi-am șută la. Uite, mă, și bombeu, și pasă, și... Dar cum se făcea, mă, dimbling? Cum făcea Bărnazilen, că eu cum făceam? Se m-a apăsat în prăș. Asta făceam Brazilian. Să mă să fac Brazilian capul. Și trebuie să închid, nu știu de ce.
Eu vă să fac brazilian cu băieți. Că murim. Bine, la minutul 90. Bate cornel. Și pasă și încearcă păș. Și scoate portarul. Și mă pasă, eu zic aici. Că asta e bună pasă. Vă duceți-vă la bine. Bă, cred că e pauză sau terminăm ce să terminăm. O să joacă Paris cu... Paris o să fie în finale Mbappé cu Vinicius. Ole, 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 Mbappé cu Vinicius. Font și Vinicius. Vini. Intră Vinicius. Vini. Intră Vinicius. Vini. Intră Vinicius. Vini. Mă, ce fac băi? Bă, direct. Mă. Scoate înapoi. Moci. Era să murim. Că scoateți la bătaie. Introduci pe la mingea proastă. Se duce Dimblic pase. Trage pase, viteză, Dimblic pase. Și Vinicius dă, joacă pase, că și joacă pase pe sus. Și nu. Și Vinicius încerc. De el la mingea îi trașează pe el și intră. Și vine, te lasă mai pe jos, lasă până. Și intră tare și joacă picioarele. Și intră Haaland. Și altul bate 1-0. Direct joacă. Și intră Vinicius cu pase. Vinicius. O să fie un fault. Foarte grav. Mamă. Fac și la știu băieți, nu mai am vorbit cu... Fie că sunt concentrat, dați-vă dreptul. Du-vă în gură. Care joacă fotbal. Și ăsta încearcă pe ăștia, încerca pe ăștia. Mai joacă, fugi. Bă, ești prost. Ești prost. Mai. Bă, la Vinicius ești cam prost. Bă, și nu like acolo n-am mea animație, dar eu să fac... Mamă, boai de viața. Ăla era faul, bă. Ăla era faul. Mamă, ce bine am luat pe aia. În atacul. Vinicius, dacă și joacă pase, jucatul, cum dracu le cheamă, fătul în cuvă. Bă, și... Bă, dacă mai vreți episoade mai băgați și acolo, că mai pot. Sunt dracilă. Întins pentru Manchester City și Manchester City am terminat pe stânga la 2 km. Bă, ăla chema Cornel. Bine, bă, ce e asta?
Albă, bă, halbă. Ia uite ce cornă șmecher. Bă, uite cum i-a venit mingea pe cap. Bă, și port. Bă, o apărăm. Bă, o apăram eu pe aia. Bă, eu mă, trebuie să stai pe mijlocul porții. Când te jură, cineva dansează. Când e strins, dansează. Dansează. Hai, Beto. Mama. Lovitură în teză, n-a venit nicio... Mamă, bă, i-a dat piciorul peste cap. Ia, uite, ce joacă? Ce joacă, băi, ce avea, voleu? Ia să-i zici. Eu chiar sunt ca nebun. Jugaga. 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 Me. Tu não sei. Pedro. Vi. Finala Euro 2020 și în Cupa Mondială cucerit de Vinicius. Asta e a 10 cara. Bă, că ne dă. Bă, cupa e adevărat. Deci am că suntem în finala Euro 2020 și cădere în cap. Eu 36. Nu. Bă, ce și tu ăsta e bun. Și pe partea stângea. Mamă, ce scop. Mamă, să știi să ce are. Băi, vreau să pus. No. E grav. Un gol e al doilea. Sau și. Ai sar și tu. Mamă. Se neapărat pe minge. Mai intrăm una. Așa zic și eu. Ce trecut, mă. Mai merge ăla de Diblic. Aia că intră cu rădoi. Bă, ești 2 goluri. Nu după. Bă, ce șuturi dai, bă, că nu avea șansă. Bă, băieți. Cupa mondială. Nu-i pe drept. Să merg. Așa. Dacă o iau, dacă nu o iau, tot. Am 10. Mă doare.